Salve băieți și nivel la un episod. Привет. Salve băieți și bine am găsit la un episod de Counter-Strike Global Offensive. Suntem alături de Ionuț. Salut! Bă băieți, nu uitați că dacă vreți să de Counter-Strike Global Offensive, să dați voi acolo un like și un share să vadă și prietenii voștri că postăm aici că suntem activi. Da, uite-l pe Johnny Sins. Chiar doi. Mamă, s-a terminat. Bă da. Vezi că e B. E un short. V-am dat mâncat așa. Și un kitchen, mamă, mă luat din kitchen. Ia puțină pipiu, ia puțină pipiu. Vezi cum e de ăla. Da, m-am bătut din short în asta. Mamă. Bă, dar Yes, of course! Cum au început de-aia toți chestii de-aia drumul la filmare. Da, unde de rușă încă față acum. Unde ai văzut o ruși de... Ok. Bă, sunt și ruși de treabă, uneori. Prea puțini. E adevărat. Am dat first high rush. Unde e dam? Nu știu. Unul de la noi are cuțit, by the way. Da, da. Dar are un Husband. Mă duc pe under, hai pa. Aoleu. Așa blue. Dar merg să nu pierd bomba B, la ăsta mid. Stai, pui cu tine. Ține-o tu mai bine. Mersi. Că intră un pâine în ei. Cred că e unul window. E unul short, ai grijă. Să cățără pe aia de sus. Nu, bă, că el îmi dă mai tapări. Minus 43 e ăla. Și unul stres. Da. What? Ce? Mă dat. What? Cred că ăsta are aim assist. Da, e hacker, care trigger bot. De unde știi? Nu-i dau acum report, îi dau la sfârșitul meciului la chestia asta. Păi nu-i dau. De acum. Și n-aveam. De unde știi care cod? Păi au avut trigger. Îl sărășea în chat. Ăia... ai noștri. Se pară tare, trigger. Bă, dar care, ce era ăla? Green. Nu, ce era la trigger bot? Trigger bot adică, într-un fel să dai în my head. Păi aia zic, aia zic și eu. Un fel de aim assist. Dar gen, aha, one short, one jungle. Gen, trigger botul ăla nu te nimerește, dar trebuie să se învârte și așa că... One connect. Ia, mă uit pe el. Are wall. Am bătut conector. Pentru bomb. One city. That's one city. City. Da, are și bani, half script, îi dau report. I-am dat report că e... Aoleu. Hai că nici am dat decodat. O, să duc că e bun, eu am în echipă. Nu știu, boss, i-am dat report orice ar fi. Nu văd nimic, Andrei. E cam la shift. Eu mă el suit la mine. Short. Ce fac, boss? Mamă, moare rău conectorul. Short. Mor short. De unde trebuie să și mine? Nu. Al meu trebuie să mine. Mor city. Pe ultimul city. Al meu trebuie să mine, mă. Bun. Mă, dar se de ce se uiți la tine? N-am ce faci. Decât să mă dau pe mod la... Win or wait. Dar nu poți stai microfonul mai departe, nu știu. Păi, nu e de la microfon? De la sunet, că l-ai dat prea tare. Da, dar nu pot să-l dau în ce că tot nu mai aud ce să.
Eu cred că trebuie să mergi să iau de tonul ăla la mine, mă, nu știu, și de la microfon. Da, o fi și de la microfon, că l-am umplut asta. Și dacă îl scați, aude încet după. Da, mă rog, lasă așa. Unul tribox. Mai ia din stairs, nu voiam ce face. Short. Minus 3 wallhack, minus 3 toxic, minus 3 bla bla bla. Nu Da, clar. e clar. Hacker face it. Hmm, Minus 3 wallhack, minus 3 wallhack. Numai minus 3 wallhack are la profil. e clar. Mai ești franceză dacă e. Da. Îmi place să mai joc CSGO cu godați. Mamă mea. Da. Dar nu e de te low trust factor, nu? Nu. Wello. Unul știe, mi-a dat-o din săritură omul. Dacă nu le dea low trust factor, mai are ce așa. Rănaie. Rănaie așa, plen de bombă. Zici dreptate. Pierde bombă. Conector. Ce să joci un contra la... Mamă, ți-ai pus poze pe Steam cu... Da. Ce drăguț. Bă, te-am fi un model FUV 150. Model FUV 150, da. Țaca paga. Mi-e frică să dau în oraș. Aha, am smoke. Pe nici Da, nu nu știu pe unde să Nu intră fără frică. stairs. Na, uite fără polarul. E site, mă, îi dădui... Cum naiba nu-i dădui nimic? Jungle inside. Da. Uite mă, frate, mă. Nu, avem hacker degeaba, aparent. Băi, da, dar și aia au cod, stai tu liniștit. Da, mă aștept să mă și codul. Hai, să-i dăm B. Hai, go big guys. Why you bullying? Ce hoi bullying. Vreau să-l păst. Mamă, am făcut și bloc. Mamă, care a dat flash-ul ăla? Eu că am făcut și bloc. Aha. Mă ia din fucking car, mort. Da, am dus 25 HP. Ce short? E, kitchen, pardon. Na. Nu că el n-are cod, așa mai joacă el. Adevărat. Nu știu dacă i-am dat report. Îi mai dau o dată. Pare lui Franze. Ha, mă, noi pe under, îi spargem. Ducem connector. Goi. Tom Science, Bro, my deagle is broken. Dar nu te auzi pe joc. Dar nici nu vreau să mă aud pe joc. Ah. Your legal is broken, Yes. drop it. Tom Science, Da, nu e nimic, Andra. Nu știu, mai stăm puțin și
Așa după nostru să dea rush. Ia ceva să-i dau cabla al meu. Sau hai pe mine. Ciun cian ciun. Tom. Shift. Bro. Nu văd nimic conector? Bă, fii atent, ia bomba. Bagă pe aia cu mai... Bagă pe aia cu mai bombiți, bro. Nu, că erau 3 oricum, mă luat din Windows finale. Mamă, dar bă, nu, bă. Mamă, jocul meu preferat. Ce ai, mă, nu, că... Tom. Drop me the bomb. Pe 90. Man, drop me the bomb. If you cheating, go cheating. So hard. Go rotate till all win match, you know. Oh, pidaras. Thanks for flash. Pidaras. Bă, sunt doi car, dă-mi coacau. Bă, tu, vino încoa. Vine. Bagă pe aia cu my bomb is broken. Bro, my bomb is broken. Drop it. Ciun cian ciun. Tom. Bro, my AK is broken. I-am dat 64. Bă, aruncă tacau. Păi da, ce vrei că trulează? Pe de fix unde zici tu my AK is broken. Timing. Ciun cian ciun. Tom. Mă, nu chiar pandra. Bro, my MP is broken. Take it. Bro, ciun cian ciun. Tom. Mamă. Flash. Aha. Prea târziu. N-ai nimic. Di, conector, intrăm. Bro, my skill is broken. Da, mă, conector, intră. Nu te m-a bătut. Tom. Păi eu îl dau report la toți că dau prin ăștia. Pe și eu la fel. Merge, o stai by troll, băieți. Ciun cian ciun. Tom. Ciun cian ciun. Hai mă, că oricum muriți. Mă, dar ăla nu zicea mai pe engleză, zicea frate, oglinda mea e murdară, hai că murdară. E stricată. Na, ciun cian ciun. Ciun cian ciun. Asta mi-a dulce aia cu I'm the hide syndrome. Hai rampa, am de. Păi după aia ai făcut-o. Da. Ăsta ai tras. Eu se rampa amândoi tu. Au, your leg. Ciun cian ciun. Da, vede. Cred că e pe unul cu Andra, aveți grijă. Da, mă ia prins smoke, mă, nu. Ciun cian ciun. Pe ziua nu... Allah Akbar. S-a terminat. Bă, tu care poza ta aia veche? Mai ții minte? Hackerul. Da. Mamă, s-a terminat. Mamă, dacă eram cu Pecan mei să vei ce înjura. Hai că numai hacker nu e ăsta. Da. Ciun cian ciun. Bro, my pistol is broken. Oh, no problem. Oh my god. Ăsta chiar că Oh, mersi. Da, tu digă-l. Oh, no. Oh no,
Mă duc B, Și eu la fel. B cum te duci B dacă eu spamez cu neghem? Pe altă parte. Cion, ce ai în cion? Da, uite, e una. Doi. Cion. Minus 74. Cion. Ai văzut cu Dingle? Cion, ce ai în cion? Băieții ăștia dau tryhard. Cion, ce ai în cion? Cion, ce ai în cion? Aoleu. Bag mă spinul să vezi cum mă vârt. Hai că... Vise. Taci de-n gură că pe contul Vlad am băgat și ceva vac bani pe ambele conturi. Am băgat pe un cont ceva vac pe amândouă, joacă pe asta. Nice. Hai pe B. Nu, hai pe Under. Aoleu. Cion. Cion, ce ai în cion? Mamă, câte smoke-uri mint. E ceva pe mine înseamnă. Nu știu că nu l-am dat eu. Nu știu, ai război pe mine oricum. Unul window? E unul window, știți, și unul short. Fiam. Uite. Mort. Unul short. Short, mi-a populară. Aha. E la box, CT-ul ăla. E pe ticket. Minus 88. E pistol. Ma. Din spate te ia. L omoră. Și vezi jungle. Mamă, dacă luam pe ăla așa. Scream. Ăsta Scream de Kenies. Da. Cion, ce ai în cion? Cion. Bro, my key is broken. Cion. Aoleu. Mi-ai dat atât mai broken, bro. AMC, ești cu prieten tot țigan. Bă, că intrăm noi pe ăștia, îi spargem aici. Cion. Păi mi-ai dat AK, bro, ce să fac? Asta a fost prieten țigan, n-a fost prieten chinez. Cion. Hai, știu că poți. Mamă, dă-i ale, tată, mamă, dă-i, n-are nimic, stai frate, ce-ți faci, stai, mai întâmplă, da? Așa, hai, bă, ce-ți fac, să iau pe Under, să mă duc, hai că mă duc B, să vezi ce dau unii acum, bag, hai cu, ce dau, bomba și fug, asta-i tată, mamă, ce bun sunt. Așa, da. Mamă, sunt 2 spectei pe mine, să vezi acum, mamă, ia uite-ți băieții aici, și banii hap și ce o să fac. Mai fuge câteodată mouse-ul în stânga-dreapta, n-are nimic, aoleu. N-ați văzut nimic, băieți, n-ați văzut nimic. Da. Stai, ce să mai mor și eu, na. Nu știu. Cion. Haide mă, că oricum mori. Nu, că el e bun. Mamă, tryharder. Da, unde? Și-a activat skill-ul, stai așa. Cion. Spate, bă, stai sur. Știi alea când îți bagă muzică din aia mișto, când faci ceva, wow, și pe asta e... Ver. Ceva de genul a fost ăsta. Go, hai rush rampă. Cion. Haide. Hai, băi. Acum, culai. Mă.
Ciao. Dau flash. Bine. Cion. Cercă să întine mai mult. N-are nimic. E bine. E ce trebuie. Mamă, e bun rău de tot băiatul ăsta, mamă. Cion Cianciu. Mamă, are talon. Mamă, e nu bun, mă. Fii atent. Îmi iau din astea, hai cu mine, Raș, l-am pe iar. Hai. Mi-au și dual Veritas. Cu armură chiar și cu difuză. Mamă, și eu. Și îmi iau un flash. Dau flash. Fan, dau smoke și grenadă și intrăm. Mamă, ăștia se bat. Și dau și eu flash tu. Dau, așa. De grenadă și dau flash. Dau grenadă. Bă, Oh! Veni prea devreme ăsta. da, Raș. Ne-a citit pe litere. Minus 92 am dat. Cion Cianciu. Stau. Cion Cianciu. Dă-i, Raș. Ale, mamă, ce bun sunt. Spate, uite. Aoleu, e greu cu căștile pe la rușii ăștia, e greu. Na, ce să... Adevărat? E bugetul mare, bă. Fan, BRT, Raș, rampă. Ce be... Ploaie de flash-uri și intrăm. Bine, BRT, 2 flash-uri și un decoy. Mamă, stai să vezi ce dau. Mamă, stai așa că-i sparem. Ama. Începui deja. Și eu. Dă-i flash. Mai dai unul. 2! Oh! Așa, făcut că Ne dusem head-ul 1. ei și ale pătrase. Am primit 2 flash-uri, 3 țar. Îmi place metiul ăsta, 5 cu 4, 17. Eu am primit 2 flash-uri, mai joacă. Eu măcar am 9 kill-uri. Cion Cianciu. Sau mă. Hai, n-are nimic, frate, asta e data viitoare. Și o meci următor. Hai. Mamă, să vezi ce clash de ăsta. N-are frate nimic, asta e, n-are nimic, suntem buni băieți, asta e, data viitoare. Ne scriem la steaua, v-am pupat. Sunteți foarte buni. Cion Cianciu. Da, băieți, păi cam aduc acest episod, eu am fost Bogdan, cu mine a fost, nu știu, sigur, ne vedem data viitoare. V-am pupat, pa!